Ce să le zic la echipa cealaltă? Hai mă, zâmbește și tu, da? Da, lasă-mă, nu-mi place. Hai! Băi, Ești pe Messenger. Da, bine, ce să zic la echipa cealaltă? ce să zice? Nu știu. E bine, E bat sau voi? Noi. Normal că noi, cum adică? Avem pixii, ne batem cu... Joacă dacă la noi pixii, normal că Avem pixisferă. Unul bun pixisferă. baftă. Un gând pentru cei mai buni de la concursul ăsta? Da, bună ziua! Sunt de la organizația Multigaming The Elder Gods. Aș dori să vă propun un... Hai zi acolo, nu trebuie să întindă o gâscă din aia care nu știu. În cât timp luați bătaia? Bă, depinde de mine. Am zis că să votez pe ceva. Filmează-i, Vrei să vă cumpăr un jucător să joace împotriva? Da, te rugăm. Așa un fel de Ronaldinho Unul al dintre topei. voi să-l cumpăr să joace împotriva voastră. Filmează-i pe rând, că amândoi nu încap în mine. Mi-i păcat. Clopistule. Nu pot să mă filmez de acolo întors, că eu... Ha, bă, cum să-mi pun? Plopăraș, dar e... Și nu mai e nimica. Cât o să dureze meciul? Mai mult de o oră. Aura plus. Dacă durează sub o oră, Nu, să mă... Moftunstein. Să vă aici așa. Știu. în cât timp să fie următorul concurs? În iunie. Dacă vă angajați că-i bateți, îl fac în continuarea zilei. Da. În cât timp credeți că o să ajungeți să-i bateți? 2 ani. 2 ani? Peste vreo 2 ediții. 2 ediții, da? Câți ne optimiști, mă. Ediția următoare batem sigur. Da, Bine. Bă, ce mă mint ăștia, bă, tigre. Dă-i apă. Că poate. Mergi jos, bă. Aici pădurea lângă. Lasă-mă. În caz că nu faci față pe lane. El este aici, cu toți să se sperie de el. Tremblă before the scary. Stai, liniște, remake, îmi pare. Monitorul e problemă. Nu se, nu-și mai devine. Nu e monitorul cât de vezi. Nu e monitorul, n-ai stația. Stai să pui pe placa video. Bă, bine că au început, bine că au pușcat acum și nu în mijlocul lor. Până acum Problemă n-am de avut. organizare asta. Până acum n-am avut probleme. Doamne! Everybody
zone. Let the party begin and start jumping. Everybody smiling, I'm feeling so good. What we are loving, drinking, smoking, drinking. Think about black plus the sign. It's a super fly, double banger, for real. I'm all in control. This probably is definitely from a crimson pep. Smiling at the same time, brothers, have you ever seen? Cause we always gave fucking the party and go party to party, rose to rose. Freestyle is what we do all night, and this party can't get rougher than this. Bounce to this, keep up. Rougher than this, bounce to this, keep up. Hey DJ, keep your hands off a fader. Don't you know you're rolling with an alligator? Payback time is now. Stay back and wonder how I make it happen, pull compare. Hey DJ, keep your hands off a fader. Don't you know you're rolling with an alligator?